Silpharmul este un aparat care combină microneedling-ul cu radiofrecvența. Este primul aparat aprobat de FDA America. Prin cele 25 de microace care sunt placate cu aur, acestea au capacitatea de a penetra undeva de la 0,3 mm până la 4 mm la nivelul pielii, producând astfel niște microinjurii care sunt controlate, stimulând astfel colagenul nou care se va forma. Tot prin aceste ace se eliberează și această radiofrecvență care produce o căldură undeva la 40-60 de grade Celsius, prin care se vor forma niște microcoagulări care de asemenea produc colagen nou. Tratamentul cu microneedling și radiofrecvență este recomandat multiplelor tipuri de afecțiuni ale pielii, precum rejuvenare facială atunci când avem o textură neuniformă a pielii, de asemenea pentru tratamenturile ridurilor fine și putem obține într-adevăr și acest efect de lifting facial prin efectul de tightening pe care îl produce radiofrecvența. Silpharmul, adică această combinație a microneedling-ului cu radiofrecvența, poate duce la îmbunătățirea porilor și de asemenea conferă o luminozitate a pielii. În general, ședințele de Silpharm trebuie făcute undeva la 2-4 săptămâni, iar ele sunt recomandate undeva la 3-6 ședințe pentru a avea efecte vizibile, deși pacienții noștri ne relatează efecte chiar după primul tratament. Înaintea tratamentului cu Silpharm se aplică o cremă anestezică pacientului undeva la 30-60 de minute pentru a diminua disconfortul acestuia. Procedura în sine durează undeva la 30 de minute. Ulterior, roșața se diminuează undeva la 2-4 ore. Fiind un tratament minim-invaziv, efectele complete post-procedură dispar undeva la 2 zile. În urma tratamentului cu Silpharm poate să apară o roșață cu grade diferite, care dispare undeva la 2-4 ore. Ulterior mai poate să rămână mici semne ale acelor înțepături care la fel într-o zi, două dispar complet. Tratamentul cu Silpharm este indicat oricărui tip de ten, iar în centrul Dr. Leventer Dermatoestetică personalizăm tratamentele în funcție de nevoile pielii dumneavoastră. După tratamentul de microneedling cu radiofrecvență, la fel ca după orice tip de tratament de rejuvenare facială, este foarte importantă utilizarea cremei cu factor de protecție pentru a preveni pigmentarea tenului. Până pe 30 decembrie vă așteptăm în centrul Dr. Leventer Dermatoestetică pentru a beneficia de ofertele speciale în cadrul campaniei Winter Glow.